În toate Bundeslandurile Austriei, în special în orașele mari, există niște apartamente cu chiria subvenționată de primărie. Se numesc Gemeindewohnung și aceste apartamente le poți primi, bineînțeles, de la primărie sau de la chiriașul lor actual. Numai dacă îndeplinești niște condiții, și vă spun imediat condițiile, vreau să vă spun mai întâi că vă recomand să aplicați. Unele din aceste apartamente sunt în cartiere extraordinar de frumoase, sunt aproape de parcuri, sunt aproape de stații de metrou și am să vă spun imediat care sunt condițiile pe care trebuie să le întruniți ca să puteți primi un astfel de apartament și am să vă spun cum aplici pentru a primi un astfel de apartament. Mai bine spus, de unde începi. În descrierea acestui video este un link. După ce faceți click pe el, va trebui să introduceți codul poștal al localității unde deja locuiți în Austria. Asta este prima condiție. Poți primi un astfel de apartament numai dacă locuiești de ceva timp în orașul în care soliciți un astfel de apartament. Cu alte cuvinte, dacă ai venit de 2 luni în oraș și vrei să aplici pentru un apartament cu chirie subvenționată, șansele tale sunt extraordinar de mici. Dar stai aici ca să afli mai departe că la un moment dat poți să ajungi în situația în care te vei califica. Probabil că există mici diferențe între diverse orașe din Austria, între diverse Bundeslanduri. Eu mai departe am să spun exact condițiile pentru Viena și vă recomand, oriunde locuiți, dacă vi se pare că vă potriviți cu condițiile din Viena, aplicați pentru un astfel de apartament și s-ar putea să descoperiți că în orașul dumneavoastră poate condițiile sunt și mai permisive decât cele din Viena. Condițiile din Viena. Minim 2 ani de zile înregistrat în același domiciliu în Viena. Nu trebuie să fii titularul contractului de închiriere, dar trebuie să ai domiciliu înregistrat în Viena fără întrerupere pe 2 ani de zile. Cetățean român, adică cetățean al Uniunii Europene, ai aceleași drepturi cu cetățenii austrieci. Soția, copiii, dacă vrei să iei cu tine, trebuie să aibă și ei 2 ani vechime fără întrerupere în același apartament. Este un plafon de venituri. Dacă ai veniturile foarte mari, nu o să primești un astfel de apartament. Pentru 2 persoane, 2 adulți care lucrează, acest plafon este de 70.340 de euro. E un plafon destul de ridicat. Cred că foarte mulți dintre românii din Austria se încadrează din acest punct de vedere pentru un astfel de apartament. Iar dacă este o singură persoană care e adultă, care are venituri, plafonul este 47.120 de euro. Deci atenție, de la 17 ani în sus, dacă copilul a crescut, nu mai vrea să stea cu mama și cu tata, are o meserie, poate să aplice pentru un astfel de apartament și va locui singur. Verificați pe internet, aceste plafoane pot diferi de la un oraș la altul, poate să apară și inflația. Acum când eu filmez este iulie 2022, probabil la anul inflația va fi foarte mare, se vor schimba salarii, se vor schimba și aceste plafoane. Foarte important, pe lângă faptul că trebuie să îndeplinești aceste criterii pe care ți le-am spus mai înainte, mai trebuie să aduci cel puțin un motiv. Aceste motive sunt criterii care contează în prioritatea pe care o avea pe listă. Cu cât sunt mai serioase și mai multe, cu atât prioritatea va fi mai mare. Și am să spun câteva motive. Unul dintre ele este lipsa de spațiu elementar. 2 persoane într-un apartament cu o cameră, puteți merge să cereți. 3 persoane într-un apartament cu 2 camere, puteți merge să cereți. Pot spune, copiii au crescut, o familie cu 2 copii, puteți spune, au crescut copiii, apartamentul pe care l-am închiriat mai de mult când erau ei mici nu ne mai este suficient. Puteți ca să cereți un apartament cu chirie subvenționată. Alte motive sunt legate de faptul că apartamentul în care locuiți are niște probleme care pun în pericol sănătatea.
spre exemplu că are igrasie. Atenție mare însă, dacă veți pune acest motiv pe cerere, o să vină magistratura 37, care se cheamă Bau Polițai, este Poliția Construcțiilor, să inspecteze apartamentul. Ar fi bine ca motivul să fie real, oricum ei vor da probabil o amendă foarte mare proprietarului clădirii. Un alt motiv, pentru cei care sunt bolnavi sau pentru cei care sunt în vârstă înaintată, apartamentul în care locuiesc ei nu e într-un bloc fără lift sau are toaleta pe hol, pot merge la primărie și să aplice pentru un Gemeinde de Wohnung. Tinerii sub 30 de ani care s-au căsătorit și au copil sunt o foarte mare prioritate, primesc repede de tot apartament. Părinții care își cresc copiii singuri au prioritate și de asemenea statul austriac consideră un motiv întemeiat în cazul în care în urma unui divorț cei doi parteneri nu mai pot locui împreună, cel care pleacă poate să meargă să aplice pentru un apartament cu chirie subvenționată. Atenție, nu poți aduce doar motivul că o chirie în Gemeinde de Wohnung este până la de 3 ori mai ieftină decât o chirie normală. Trebuie venit cu unul din motivele de dinainte. A crescut copilul, sunteți prea mulți, în special copilul care a împlinit 17 ani în Viena sau 18 ani în alte landuri, poate să spună nu mai vreau să stau cu mama și cu tata, am serviciul meu și va primi un apartament de acest gen. Pentru aplicare, începeți pe link, introduceți codul poștal, urmați pașii pe care vi recomandă ei, veți intra pe o listă de așteptare, iar această așteptare în Viena și Graz este între 6 și 12 luni, iar în alte orașe am înțeles că ar fi mai mică. Vreau să vă mai spun câteva elemente în cazul în care veți prelua un astfel de apartament de la un actual chiriaș. Trebuie să știți următoarele. Chiria trebuie să fie la zi, nu poate să vă dea apartamentul ăla cu datorii la chirie. Apartamentul nu trebuie să necesite reparații, iar dacă el vă cere bani pentru ca să vă predea apartamentul, e bine să faceți un contract. Și apropo de acest contract, ce are el voie conform legii să ceară în titlul acelor bani sunt următoarele: bucătărie, mobilă și dotări în cazul în care le-a făcut el sau poate le-a cumpărat de la cel care a stat înaintea lui acolo, alte dulapuri incorporate în apartament. Iar legea spune că trebuie să fie sub 5.000 de euro. Ce să mai? Mergeți cu fostul chiriaș la primărie, convingeți-vă că totul e adevărat și apoi semnați ceea ce e de semnat. Eu am făcut un tutorial, primul tutorial din acest ciclu vorbește despre chiria în general în Austria și acolo am spus ceea ce se potrivește și aici. Atenție la ceea ce e prea frumos să fie adevărat, că sunt șanse foarte mari să fie o păcăleală, o țeapă. V-am spus, e un timp de așteptare, dar prin prisma economiei de bani se merită. Apartamentele sunt, cel puțin pe din afară, în cartiere foarte bune. Cred că sunt în regulă și pe dinăuntru. Încă o dată, cât aștepți dacă te pui pe listă? În Graz și Viena între 6 și 12 luni, în celelalte orașe mai puțin. Asta a fost. Sunt Rareș din Viena. Până data viitoare, vă salut și vă doresc toate cele bune. Acest proiect este realizat cu sprijinul Departamentului pentru Românii de Pretutindeni.